Este tânără, ambițioasă și debordează de energie. Are atât de multă încât a decis să o împartă cu semenii. A creat o comunitate pentru femeile interesate de dezvoltarea personală, Women's Summit. Organizează evenimente tematice și întâlniri cu oameni de suflet. Este mulțumită cu ceea ce face, pentru că, așa cum spune, munca îi aduce satisfacția misiunii îndeplinite. Lilia Ioviță vine la un sfert de vorbă cu Ilona Spătaru. Lilia Ioviță, bine ai venit la un sfert de vorbă aici la restaurantul Butoiaș. Îți mulțumesc pentru invitație, Ilona. Ce înseamnă primăvara pentru tine? Avem o primăvară mai ploioasă anul acesta, dar e începutul. Sper să fie și mult soare. O să fie, cu siguranță. Primăvara înseamnă noi culori, o reînviere a naturii și o reînviere de mine însămi. Și cum se produce ea? Întâi lucrezi, exersezi ca să fii tu alta în fiecare primăvară? Îmi place să am așa o pauză cu mine însămi atunci când merg în sânul naturii, să meditez și atunci îmi recuperez noi forțe văzând culorile care le are primăvara, care încep să reînvie, reînvii și eu odată cu natura. Mm-hmm. Dar tu ești omul noilor începuturi? Îți plac începuturile? Îmi plac începuturile, dar probabil sunt o persoană mai stabilă. Deci îți place statornicia? În primul rând, da. Nu? Îmi place pentru că asta, într-un fel, mă caracterizează. Dacă mă apuc de un lucru, îl fac... Bine, gândesc eu că bine, dar nu știu cum alții gândesc despre lucru pe care îl fac. Dar îmi place să cred că mă depun cu siguranță, cu toate forțele și, într-un fel, mă dăruiesc la ceea ce fac și o fac de la A până la Z. Și nu mă las până nu duc un lucru până la capăt. Probabil asta și-ar caracteriza... Ceea ce faci tu și succesele pe care le ai, nu? La această vârstă fragedă, 20 și de ani... 23... Da. Cum ai decis să-ți creezi o afacere? E afacere sau ce e mai bine zis? Nu este o afacere, este mai mult o plăcere, este o comunitate de femei care am hotărât să o creez în urma dorințelor de a face ceva frumos și util. De ce crezi că în Republica Moldova femeile ar trebui să se reunească în comunități? Au probleme comune, își doresc rezultate palpabile? Găsesc soluții împreună? Nu pot să zic că doar în Republica Moldova femeile au probleme sau ceva. Femeia este femeie oriunde ea ar fi și oriunde ea ar trăi. Este mai mult o dorință de a face ceva acasă și respectiv pentru femeile de aici. Atunci când am început această activitate, ne-am pus întrebări cam ce le trebuie, de ce au nevoie femeile. Le-am întrebat, am discutat cu ele și a ieșit rezultatul pe care avem. Și de ce au nevoie femeile, Lilia Ioviță? Au nevoie de foarte multă înțelegere, de foarte multă compătimire, de foarte multă dragoste, respect, înțelegere între, nu doar între sexe, dar și de sine în societate și... Și în societate și ea pe sine să se înțeleagă de ce are nevoie ea cu adevărat pentru a fi fericită. Trainerii pe care îi cooptați, da, în cadrul evenimentelor voastre, vin să le dea femeilor ce au nevoie? Vin cu niște rețete concrete? Crezi că rețetele sunt general valabile? Trainerii pe care îi invităm la evenimentele noastre pentru comunitatea femeilor pe care o avem, sunt persoane care sunt cerute de ele însăși. Deci noi le întrebăm de fiecare dată pe cine doresc să vadă la eveniment. Facem sondaje cu tematici, cu probleme care ar vrea să le soluționeze în urma participării acestui eveniment. Și atunci foarte mult ne bucurăm când vedem la eveniment femei care își scriu, își notează și ele nu vin după o recetă 1, 2, 3 și dacă o să faci așa o să fie același rezultat ca la mine. Nu. Își iau ce le trebuie lor de la eveniment și aplică de ce au nevoie ele în viață.
Cel mai des, femeile solicită drept traineri alte femei sau bărbați? Că din câte am văzut eu ce faceți acolo, se pare că bărbați sunt mai puțin totuși invitați în calitate de antrenori. Cu siguranță o să lucrăm la acest aspect, dar persoanele, femeia de fapt poate fi înțeleasă mai bine de o femeie. Și pe asta ne-am axat la moment, pentru că noi, femeile, știm de ce avem noi nevoie. Oricum, suntem, bărbații sunt de pe Marte, femeile de pe Venus. Oare? Și așa te-ai convins tu? Așa m-am convins eu, pentru că suntem diferiți. Uh-huh. Ne placem, ne iubim, trăim împreună, dar suntem diferiți. Și atunci eu consider că fiecare femeie trebuie să aibă o prietenă sau un grup de femei sau să vină într-o comunitate acolo unde ea poate fi ascultată și înțeleasă. Deci tu crezi în prietenia dintre femei? Până într-un moment nu credeam asta, în prietenia pentru femei, pentru că, oricum, noi femeile avem caracterul nostru. Și spiritul ăsta de competiție, noi suntem întotdeauna, știi, ca în cursa de alergări. Dar atunci când avem probleme, regrete, eșecuri sau vrem să ne împărțim fericirea, nu ne înțelege mai bine decât o femeie. Și sunt momente pe care bărbaților nu ar trebui să le spunem ceea ce avem. Trebuie noi să avem niște secrete de ei, pentru că nu neapărat asta nu înseamnă a minți. Nu. Asta înseamnă că rămâne ceva pentru noi acolo. Sigur. Și atunci suntem și o mai mare enigmă pentru ei și vor să ne descopere și mai mult și mai mult. Iar atunci când ne spunem totul, nu ne mai rămâne nimic. Lilia, dar cum e să comunici cu atâtea femei deodată? Sunt multe energii, e complicat, nu? E frumos, pentru că fiecare dintre ele sunt speciale, frumoase, desigur, și foarte grațioase. Și atunci energia asta frumoasă cu care vin ele la eveniment ne fac și pe noi, ne stimulează cumva să facem ceva și mai bun pentru ele. Și speakerii care sunt în sală respectiv le dau emoții, le degajează cumva, pentru că și atmosfera este una mai legeră, mai relaxantă. Cam câte femei întruniți? Circa 300 de femei la un eveniment mare. Din ce categorii sunt? Sunt diferite femeile? Sunt diferite. Doar că, nu știu, noi practic nu prea ne axăm din ce categorii sunt ele, dar din câte știm, sunt manageri de întreprinderi, administratori de afaceri, fondatori, saloane de frumusețe și deja femei care își doresc o schimbare în viață. Ăsta este regulamentul. Atunci când deschizi o afacere, trebuie să pășești niște trepte. Cum ai reușit tu? Din experiența ta, practica bate teoria? Aveam afacere din anul 2 de la universitate, din alt domeniu, deci ne ocupam cu alt domeniu. Atunci când am decis să creez această comunitate, am mers la autorități, am depus actele pentru dreptul de autor al comunității. Cât ți-a luat perioada de pregătire emoțională pentru a face acest pas? Știi de ce te întreb? Pentru că unii gândesc, analizează, se tem de ceva și uite, toată viața stau în așteptare și nu au tupeul să înceapă ceva nou. Bine, sunt o persoană mai impulsivă, mai hotărâtă și atunci când am decis, am pus pe foaie ideile, am făcut niște cercetări și am făcut pasul. Te-ai ghidat de cărți, oameni cu experiență? Nu. Nu? Deci ce ai simțit tu acolo? Ce am simțit eu, am urmat această cale împreună cu echipa care era atunci, care este acum. Dar cum se uită la tine, nu știu, colegii de breaslă, da, sau poate concurenții, atunci când văd pe cartea ta de vizită manager sau ce scrie la tine? Adică mă refer la faptul că ești tânără, frumoasă și fondatoare. Da. Sunt sceptici, mai ales bărbații?
Nu. De fapt, dacă să vorbim de colaborări, atunci e mult mai ușor să lucrăm cu bărbații. De ce? Sunt mai strategici, mai puși, mai calculați. Dacă au spus, fac. Femeile sunt... Femeile nu se țin de cuvânt? Se țin de cuvânt. Dar sunt mai degajate. Chiar eu și știam că ele sunt mai responsabile. Citisem niște studii, chiar și despre femeile în politică, sunt mai responsabile. Depinde de femeie, iarăși. Eu, cercetând acum și studiind domeniul relației bărbați-femei, femeile care, de fapt, sunt la conducere, au un pic de... un alt fel de hormon predomen la ele. Masculin, vrei să zici, un nu? Pic, da. Ori tu ești adepta altui gen de femeie conducător, da? Să nu uite de feminitate până la urmă. Dacă înainte eram o persoană mai strictă, mai așa mai calculată, bine, și acum sunt mai calculată decât înainte, dar strictețea era pe primul plan. Și acum am înțeles că asta, de fapt, nu caracterizează o femeie, o caracterizează feminitatea și frumosul care îl emană ea pentru cei din jur. Asta e rolul femeii în viață. Deci să fie feminină, da? Frumoasă, consider tu. Și să aibă o energie atrăgătoare. Mm-hmm. Cariera trebuie să fie pe primul plan în viața unei femei, cum crezi? Nu. Ce ar trebui să fie în prim plan? Deci, iarăși, dacă ne întoarcem la ceea ce studiez eu acum, m-am convins și aș vrea să ajung la această formulă frumoasă, ca frumusețea, sănătatea femeii să fie în prim plan. În prim plan. Deci preocuparea pentru frumusețe, da, pentru și sănătate. Pentru că atunci va avea și un soț, un bărbat alături frumos și care o respectă. După care vin copiii și normal, dacă luăm etapele în viață, vin copilașii. După copilași... Ori la femeile din Republica Moldova, de multe ori preocuparea pentru familie și pentru copii mai ales, este pe primul loc. Și atunci întrebarea este, dacă ele sunt fericite așa, de ce nu? Fiecare își creează... propria formulă, nu? Da. Exact. Pentru mine, cariera și statutul este pe planul sau locul 4. Interesant. O femeie atât de activă, uite ce spune. Chiar ai învățat multe din trainingurile voastre? Am reușit să învăț de la oamenii care vin la training, pentru că de fiecare dată când invităm pe cineva, încep să-i studiez amănunțit. Ore în șir, o noapte, două, trei, până când decidem că asta este persoana potrivită pentru evenimentele noastre și atunci învăț și eu ceva de la ele. Când ne întâlnim, ne vedem și desigur de la training. Dar de la training cumva mai puțin, pentru că în capul meu sunt preocupată de altceva. Deci preocupată altceva. De logistică, nu da. În momentul ăla, să da. Iasă totul bine. Ca administrator de comunitate, hai să nu-i zic afacere, da. Că mi-ai spus că nu este o afacere, ca administrator de comunitate, crezi că ai făcut multe greșeli? Iarăși, natura pe care o am eu sau persoana care sunt eu, eu învăț din fiecare greșeală, nu mă întorc la ea, am analizat-o atunci, am lăsat-o în spate, acolo și merg înainte, corectând greșelile și evoluând permanent. Da, se învață ușor din greșelile altora, că avem tot felul de proverbe, dar nu știu dacă neapărat... Probabil eu mai puțin învăț din greșelile altora și încerc să construiesc viața mea personală și să mă cunosc mai mult pe mine. O ultimă întrebare, pentru că timpul nu ne permite să vorbim mai mult, din păcate. Știu că voi acolo la traininguri vorbiți câte o oră jumătate, cel puțin două, da? Noi aici avem doar un sfert de vorbă. Știu că ai o listă de vise. Ai putea să ne dai vreunul? Aș vrea să călătoresc. Mai mult? Că mult, mai am mult. Am văzut, faci chestia asta deja cu succes. Am început abia acum și sper să nu mă opresc, să nu ne oprim la asta și să descoperim lumea, frumosul,
Desigur, aș vrea să creștem comunitatea, să fim mult mai multe femei. Acum suntem la 4.500. Vrem să ajungem la 10, la 20.000, ca femeile din Moldova să se iubească pe sine, să-și iubească familia, să fie fericite și stimate și apreciate. Frumos! Asta vă doresc. Îți mulțumesc tare mult pentru această conversație și îți doresc succese. Îți mulțumesc foarte mult, Elona, pentru invitație. Mersi!